Ți rău, mă? Revenire. Salut! Sunt Gabi și astăzi facem un antrenament special. Bun, ce vreau să spun prin super antrenament? O să facem un full body cu multe repetări. O să facem un antrenament până la epuizare fiecare exercițiu ca să distrugem toate fibrele. Bun, super antrenamentul conține din mai multe repetări și facem cu o pauză între ele dacă nu reușești să faci anumite, adică un volum mai mare. Dacă nu faci un exercițiu cu volum mai mare, va trebui să faci cu puțină pauză ca să forțezi la maxim mușchiul. Și full body din asta vreau să spun că lucrează tot corpul, de la umeri până la picioare. Bun, deci o să spun toate grupele pe care le facem. De exemplu, la triceps o să facem 50 de dips, la spate o să facem 20 de pull-up la bară, deci ne trecem la bară. Apoi la abdomen o să facem 15 toast to bar. Aia o să vedem dacă o să facem dintr-o bucată, poate să facem din două. Apoi avem umeri care o să fie din pike, o să facem 20 de ori. Apoi o să facem picioare explozive, o să facem fandări explozive, 15 sau 20, vedem dacă mai ține benzina. Și la biceps o să avem chin-up la bară și ultima parte, 100 de flotări. Da, 100 de flotări, cum ai auzit. Să scoatem tot untul din noi până la epuizare. Deci, într-adevăr, 100 de flotări poate nu o să fie dintr-o bucată, dar o să fie poate 2, 3. O să vedem cum rezistăm până la final, să vedem ce energie mai avem. Dar asta vreau să demonstrez că dacă ți se par multe, deja ai cedat psihic, deja ești terminat. Dacă tu spui că sunt multe, nu sunt multe. O să vezi că îți demonstrezi că nu sunt așa multe 100 de flotări, numai trebuie să spui în mintea ta că le poți face. Trebuie să reușești să le faci. Indiferent, îți propui, da, le facem, indiferent, și dacă le facem 2, 3, nu contează, dar le faci. Bun, no. Hai să începem antrenamentul cu 50 de dips. Bun, hai să începem. Bun, începem cu 50 de dips. Cum ți-am spus, o să facem 50, dar dacă cumva nu poți, te odihnești 10-15 secunde și apoi faci din nou. Bun, hai să începem. Și una pentru noroc. Hai, cu încălzire bună. Bine, continuăm. Hai că mergem la spate. Bun, după ce am făcut încălzirea la dips, facem 20 de pull-up. Tracem la spate. Bun, hai să începem. Una pentru noroc.
întotdeauna. Mersi. Ok? După ce am făcut spate, facem tostul bar, adică lucrăm abdomenul. Pătrățelele, facem 15. Bun, am pus 10. Fac încă 5. Nu ne lăsăm. De 2. Ultimul a fost rupere. Bun. Hai că la umeri, la pike. Ok? Hai să mergem. Bun, urmează pike. Să avem 20 de repetări. Hai să rupem tot. Super, am rupt și umerii. Bun, avem fantare explosive, 20 bucăți, 15. Aș vrea să fac 20. Facem între 10 și 15, dar eu spun că facem 15. Hai să începem. Până la urmă, cred că am făcut 20. Nu știu, să vedem. Hai că mai avem 2. Mai avem biceps și supraexplotări. Hai să mergem. Avem biceps. Penultimul. 20 de repetări. Hai să vedem. Nu ne lăsăm. Mai avem 7. Cu 13. Cu 13. Avem 7. Să vină. Rupere. M-a terminat. Și mai avem încă 100 de flotări. Hai să vedem dacă mai pot. Lasă-mi un comentariu să vezi dacă mai pot. Și am venit momentul adevărului. 100 de flotări. Hai să vedem. Cum stăm. Am făcut 40, prima tură. Hai să vedem. Puțin numai, să-și vină
brațele. Continuăm. Shit. Super greu. Cu 20, 60. Mai trebuie 40. Imediat să vină și ale 40. Super. Greu, greu, mai am 27. Putează, nu mă las, ne facem și pe alea, că puțin. Uitați să respiri, să respiri. Fac așa, cred că îl fac din două și finalizăm. Mai am 7 de făcut, ultimele 7. Ultimele 7. Încă puțin. Nu ne lăsăm. Pur și simplu împușcă brațele. Tot. Dar triceps până picioare. Tot. Deci, după cum ai văzut, asta înseamnă un super antrenament. Eficient pentru toate grupele. Dacă ți-a plăcut antrenamentul, lasă-mi un comentariu și pur și simplu și un subscribe, categoric. Și dacă mai vrea să fac ceva în plus sau altceva, lasă-mi un comentariu. Să aștept cel mai mare drag și să răspund cu cel mai mare drag. Până atunci, ne vedem duminică la următorul antrenament. Ciao!